Deci aici putem vedea inaugurarea mașinii noastre. Și chiar în mijlocul Brașovului. Trăiască Gicu! Ar fi culmea să mai zbade și portier. Nu. Aici e episodul 2 din inaugurarea mașinii noastre, și anume încercarea disperată de a stoarce un pic de motorină, doar un pic aici, în filtrul ăsta. Da, fără succes. Mă cred că cineva Și în adevărat simț politically corect, vedem un Ford conectat la un Volkswagen, în sens de simbioză și de frățietate